6 familii au rămas fără acoperiș deasupra capului după ce ieri seara mansarda în care locuiau a fost distrusă de flăcări. Alte 12 apartamente au fost inundate în timpul intervenției pompierilor. Oamenii spun că au avut o noapte de coșmar, iar astăzi au venit să-și recupereze bunurile care au mai rămas. Potrivit IGSU, incendiul a izbucnit după ce pe acoperișul blocului s-au efectuat lucrări de hidroizolare a mansardei cu utilizarea arzătorului conectat la o butelie de gaz de tip propan-butan. O comisie specială urmează să evalueze pagubele, iar poliția anunță că a deschis o anchetă pe marginea acestui caz. Așa arată unul dintre apartamentele afectate de flăcări în timpul incendiului. După cum puteți vedea, tavanul și alte suprafețe din interior au ars și, de fapt, locuința este distrusă în totalitate. Flăcările au fost atât de puternice încât oamenii nu au putut salva nimic din apartament. Toate bunurile au fost distruse. Locatarii spun că au decis să facă lucrări de reparație a acoperișului din cauza că la fiecare ploaie apartamentele erau inundate. Duminică seara, după plecarea muncitorilor din locuința familiei Hamba, a început să iasă fum. Fata zice că m-am dat miroasă fum. Și când s-a uit în cameră la mine, de acolo tot fum ieșe în afară. Și el ne-a sunat și pe dâns și i-a sunat pe oameni ăștia și salvatori. Când au venit pompieri, noi căram apă și se turna acolo. În partea asta la mine acoperiș nu l-a reparat, numai în partea asta. Dar la vecina de alături o făcut și în partea asta și în partea aceea. Ina Hamba spune că a rămas fără lucrurile agonisite o viață. Acum familia este cazată într-un cămin al Universității Pedagogice Ion Creangă, dar femeia spune că nu știe cum se vor descurca mai departe. Ce o să faceți mai departe? Știu, până când nu avem idei, cătăm soluții. V-au căzat undeva? Da, la cămin. Stați la cămin, la un cămin, da. Așa. Și mai departe? Să căutăm, să ieșim cumva din curcătură. În aceeași situație este și Serghei Cebanu. Bărbatul spune că a cumpărat apartamentul pentru fiica sa, care este studentă. Acum locuința are nevoie de reparații capitale. Vecer îmi pozvonil prietăr, где-то 8-9, наверное, было. Вот и сказал, что у вас, я еще думал, как будто это розыгрыш какой-то или что. Не поверил, не знаю. Вот там уже позвонил соседям, соседи по этажу говорят, Мари, трагедия, катастрофа. И все, и поняли, что здесь действительно пожар случился. Здесь было все, эти ступеньки в этом хламе, минвата. Надеемся, что найдется виновный, комиссия как-то найдет возможности определить какую-то степень, чтобы это оперативно отремонтировать, потому что погодные условия, смотрите, какие. Și apartamentul Marinei Rusu a fost avariat. Apa a pătruns în casă și a distrus tavanul. În total, 12 apartamente au fost inundate. Am auzit că alergau pe acoperiș, erau niște lucrători acolo pe acoperiș și am rugat băiatul să ia, să le spun mai încet să alerge, că mi se clatină podul și plafoanele pe sus. Când a intrat băietul, spune mama, ce e de sus, s-au spus că arde podul. Curgea apă de pe tavan, din baie, tot era aici jos apă, noi am încercat să strângem apa. De dimineață, Comisia pentru Situații Excepționale Chișinău s-a întrunit pentru a stabili cauza producerii incendiului. S-a constatat că flăcările au izbucnit din cauza nerespectării măsurilor de siguranță în timpul lucrărilor de reabilitare a acoperișului. Marți, o comisie urmează să evalueze pagubele suportate de oameni. Acoperișul mansardei executat din căpriori din lemn, lămbriuri din lemn, în mare parte din materiale ușor inflamabile. Lucrările au fost executate prin flacără deschisă, ceea ce a dus la izbucnirea incendiului. Am avut ședința Comisiei Situații Excepționale de Sector, unde am recepționat rapoartele colegilor de la pompieri, colegilor de la Inspectoratul de Poliție, și s-a decis pentru mâine la ora 8:30 întrunirea comisiei pentru evaluarea apartamentelor afectate. Totodată urmează să fie realizată o campanie de informare pentru persoanele care locuiesc la mansarde pentru a preveni astfel de situații. Amintim că ieri în jurul orei 17:30 flăcările au cuprins mansarda unui bloc de apartamente cu 6 niveluri de pe strada Paris din sectorul Buicani al capitalei. Incendiul a afectat mansarda în proporție de 50%, a precizat Inspectoratul General al Poliției. 8 echipe de pompieri și salvatori formate din 50 de angajații GSU s-au luptat cu flăcările timp de câteva ore. Oamenii legii au deschis o anchetă pe marginea acestui incident.